Somo Tosmo, Don Corleone, credeam tu că baia, credeam tu că wash, Corleone, Don Corleone, da chico mama, da chico mama, brăzcoi, da chico mamița, gata. Don Corleone, cădem tu că baia, cădea tu că mama wash, cădea tu că wash, te să vezi mișto. Am fost să ardea tu te n-am chești bango. Ori tu să ardea che până, che vas, che onac, sărdeales, che acora, che gingiuța, te-a încrel tu că dan șucar. Cădem tu să ară că prințo. Te-a încrel șucar, ucio baro, bactalo. Hai vitează mafioto, unde a căptiucă? Te-a închis mafioto, baro, mafioto. Ei, te-a încres bactalo, rom, baro.